solidaritate continuă să crească. Suntem în transmisie directă prin televiziune. Bine, avem un comitet de conducere provizoriu, avem o formație militară lângă noi, armata din toată țara va ocupa pozițiile. Așteptăm pe loc până știm că sunt arestați vechi vinovați. Asta înseamnă. Asta este dintre ăștia, din garda tânără. Asta înseamnă familia Ceaușescu. Înseamnă Comitetul politic. Cu toți acoliții apropiați. 2. Este securitatea, trebuie neutralizată. Deocamdată pe miliție cred că nu putem să contăm. Bravo! Corect, corect. Din păcate asta e. Compromis. I-am văzut făcând pocării. Să stea izolați fiecare treaba lor. Nu le faceți nimic. Vor fi judecați toți mai târziu. Vă rog, nu vă descărcați cura. Da? Să fac parte din Comitetul Salvării. Deci, Mazilul este, Răceanu. Vă dau o veste bună. Avem lângă noi Pe Dumitru Mazilu. pe Dumitru Mazilu. Da, și vorbim. A fost reprezentantul nostru la ONU. Da. Și Ceaușescu le-a dat drumul înapoi. Vă amintiți? Îl avem în spatele nostru, îi dau microfonul. Conducerea provizorie, cred că este bine să avem oameni siguri care au suferit. Corneliu Mănescu, Mazilu și alții. Dau cuvântul. Dumitru Mazilu. Uite asta. Acum 2 ore am ieșit din pușcărie. Asta e Dumitru Mazilu. Am scris raportul despre drepturile voastre, drepturile omului la Națiunile Unite, care a fost difuzat în toată lumea. Țara noastră n-a fost niciodată comunistă. O clică totalitară ne-a asuprit 45 de ani să terminăm cu toți cei care au slujit tirania. Generalul Guce, șeful Marului Stat Major, îi dau cuvântul pentru 2 vorbe. Vorbiți în PGC. Fraților! Fraților! Armata în întregime în toată țara este alături de popor, este a poporului. Unitățile sunt în cazărmi, armata va fi cu noi întotdeauna și cu dumneavoastră. Jurăm, jurăm, jurăm! Practic, s-au lichidat structurile vechi, partid, guvern și așa mai departe. Ceaușescu, precum știți, a fugit cu un helicopter din capitală. S-au dat dispoziții forțelor armate să-l aresteze. Avem știri că a fost prins în jurul Târgoviștelui. Va fi, când știrea va fi confirmată, o să facem publică, va fi arestat, supus judecății publice. Amândoi! Și nu numai ei doi, ci toată clica care a spus. Comunicat. În ziua de 25 decembrie 1989 a avut loc procesul lui Nicolae Ceaușescu și al Elenei Ceaușescu. Pentru aceste crime grave săvârșite împotriva poporului român și a României, inculpații Nicolae Ceaușescu și Elena Ceaușescu au fost condamnați la moarte și confiscarea averii.
sentința a rămas definitivă și a fost executată. Vom reveni cu imagini luate în direct în programul televiziunii de astăseară. Și noi o zi de Paște, ca-i români din moarte înviați, le vom face rând pe rând pe toate. Dacă eu mai vreau și tu mai vrei, nu va fi nici urmă dintr-o apă care ne-a durut și ne-a rănit, fără-mi alt pământ să-încapă luptul ca o muchie de cuțit. Cu mine murată să regăm odată mărurire tragică